Următoarea echipă care o invităm în scenă sunt Citirigala. Numai eu. Aplauze sala! Вы adus? Da, sigur eu vorbesc. Da, eu am adus, dar voi ați adus? Da, noi am adus, taci. Și cât voi ați adus? 3 kg. Dar voi cât ați adus? Noi 100. Și la noi sprânești, voi matematicieni, 103 kg? Nu, la noi sprimești 3 și 100. Și ăsta e nebun, 3 kg și 100? Da. Asta oară. Картофель высший сорт. Скупинский, Скупинский. Реально. Ce, dreptul Scubinski, nu? Așa. Arătați tovarul. Мы же репетат, а репетат. Ой, дебильный, ну ты. Хорошенькие, ca la baba Vera. Bă, da unde ați crescut? La bunic meu, Harman. Asta unde? În Țirenești. O, și soartă. И во всем этом прикрываю вас я. De la început eram copii cu minți. Așa ne socoteau părinții, dar am venit aici și aici am dat. De băutură, țigări, fete și calean. Și de atunci noi ne numim Citirigala! Bravo! De când m-am certat cu stanocul, pe-ți-mi zic, bărătaci. Ilia! Dar eu, când am fost ultima oară în Afganistan, mâna mea dreaptă e o trupcă de la Calean, băieți, Calean! O, pățari, Calean, все, azi închine, Caleanul. Dar eu, în ultima oară, am pierdut în cărți. Și am umblat cu un sac de gunoi în cap, toți îmi spun, și la vechi pachet. Dar eu sunt prostă, Ivan. Domnul! Ой, ну там пойдет микрофон играть.
clopot, dragi. Păi mă știu că scaunul dincolo din față. Eu sunt Matei. Și ai tu placi ca la femei? Uite, mei, placi ca la femei, nu ca la tine. Și să-i place. I-am trășit să leac. Că n-ascultați. Dar nu mă gândești să veită, mă, normal. Ceva noi curat putea pușcărie. Hai, dracani. Dă-te vara, mă, să dracu duși. Dracani, așa l-ar făturați. Căcit. Nu, lăsați, domnul Tic, noi avem taracanii noștri, eu nu stau. Ia la dânsi. Uite la șure. Ce te râzi? Domnul Tic, las că ne luăm noi altfel. Băi, dragilor, nu cât-ți poate atât? Eu nu înțeleg. Cine aseară, iară, la 3 din noapte, a umblat cu pachetul de gunoi în cap? Opa! Ce are eu? Nu, domn Ion, și parcă eu singurul feminist. 3 zile de serviciu la bucătărie. Ce nu, domn Ion, hai vă rog. Nu, hai vă rog, dacă să și la copilul familiei și numai 5 zile. Hai vă rog, domn. Ce ești la voi și făceață? Ești scâță? Băi, și cu asta, uite, vei. Așa, domnul Ion, cum am lăsat eu. Să-l batem, domnul Ion! Cum credeți, mai merită o dată aplauze? Da!